Pentru că unii oameni își pun întrebarea cum aș putea să mă apropii de Dumnezeu în așa fel încât să fiu ascultat. Îmi vine în minte un exemplu și anume este scris în Biblie despre un sutaș roman care avea o slugă bolnavă la care ținea mult, iar acest sutaș auzise despre Iisus Hristos că vindeca, făcea eliberări, făcea minuni și a îndrăznit să se ducă la Iisus Hristos ca să ceară ajutor. Ei bine, atitudinea pe care el a avut-o în momentul în care s-a întâlnit cu Iisus Hristos a fost una umilitoare, a fost una în care el s-a arătat mic, iar pe Hristos l-a arătat mare, spunând: Doamne, te rog, vindecă, spune-mi doar un cuvânt și vindecă pe sluga mea. Nu sunt vrednic să intri în casa mea, să te atingi de sluga mea. Tu poți să spui doar un singur cuvânt. Ei bine, atitudinea aceasta l-a impresionat atât de mult pe Iisus Hristos încât l-a lăudat ucenicilor săi zicând că așa credință și așa atitudine n-a găsit în niciun om din Israel.